Deci dacă în videoclipul anterior am vorbit despre lobby, acum vorbim despre survival. Deci dacă ești în căutarea unui server de survival șmecher, cel mai șmecher din România zic eu, ai ajuns unde trebuie. Pe GigiLens poți intra și cu client premium și cu client cracked. Și hai să-ți povestesc un pic de ce e serverul nostru cel mai șmecher. Unul din motive ar fi că avem până la 35 de meniuri custom. Toate sunt făcute cu mânuțele astea, nu o să le mai vezi în altă parte, decât dacă o să fie copiate. N-avem ce să facem. Totul e gândit să fie foarte ușor de folosit, de la shop-uri până la comenzi care îți simplifică viața pe server. Deci pe lângă alea 35 de meniuri, mai avem și 5 lumi diferite. Ai spawn-ul frumos, elegant, overworld, nether, end și o zonă specială de mining. Și lumea asta de mining e gândită în ideea în care nu vrei să stai să farmezi în overworld și by the way nu vă merge X-Ray-ul, dar cel mai important lucru de pe mining e că aveți un shop separat unde vă puteți vinde minereurile la preț triplu. Pe lângă alea 5 lumi, ce credeți? Mai avem încă una, un RPG, unde ai quest-uri, skill-uri, nivele noi, clase, cu abilități, cu toate cele, un survival cum n-ați mai văzut până acum, un Minecraft pe steroizi, să zic așa. Și ca să fie treaba, ce crezi? Avem și o comunitate mișto, un staff pregătit să te ajute în cazul în care întâmpini probleme sau să-ți facă felul în cazul în care ești șmecher. Hai și tu pe GigiLens să ai parte de cel mai șmecher survival, cu evenimente, cu chat games, cu vote-uri, cu crate-uri, cu ce vrei tu. Și dacă nu intri, să n-ai parte. Te pup!